Degețica. A fost odată o femeie care voia să aibă un copilaș, dar nu știa de unde să-l ia. O vrăjitoare i-a dat un bob de orz fermecat și i-a spus să-l pună într-un vas. Femeia a făcut întocmai și îndată a răsărit o floare mare și frumoasă. Era o lalea ca toate lalelele, numai că drept în mijloc ședea pe pistilul verde o fetiță gingașă și drăgălașă, nu mai mare de un deget, și de aceea i-a spus Degețica. A făcut un leagăn dintr-o coajă de alun, saltea din petale albastre de toporaș, iar plapuma era o petală de trandafir. Într-o noapte, pe când ședea frumușel în pătucul ei, o broască a sărit pe fereastră și a luat coaja de alun cu gând să o dea pe Degețica de nevastă feciorului său. Uac, uac, au zis celelalte broaște. Apoi au pus-o pe o frunză de nufăr în mijlocul apei ca să nu poată fugi. Fetița s-a trezit dimineața și, când a văzut unde era, a început să plângă amar, fiindcă nu-i plăcea să stea în mâl cu broasca și nici să se mărite cu urâtul de fecior. Peștișorii care notau prin apă au auzit planurile broaștei. Văzând cât era de drăgălașă Degețica, le-a părut rău că fetița trebuia să meargă cu broasca jos în mâl. Nu, asta nu trebuia să se întâmple. S-au strâns toți în apă lângă lujerul cel verde al frunzei, l-au ros cu dinții și frunza s-a desprins, plutind pe apă în jos, cu Degețica pe ea. Un cărăbuș a răpit-o, dar nu i-a plăcut, că avea doar 2 picioare și nu văzuse antene pe capul ei. A venit iarnă și Degețica tremura de frig. Tot mergând pe o miriște, într-un lan de grâu, a ajuns la locuința unei șoricuțe de câmp, o hrubă în pământ, caldă și plăcută. Fiindcă era de treabă și a plăcut fetița, șoricuța i-a propus să stea la ea toată iarna, să-i dărețice prin casă și să-i spună povești, că-i plăceau poveștile. Într-o zi, șoricuța i-a zis: "Azi avem un musafir, vecin de-al meu, care vine în vizită o dată pe săptămână. E mai bogat ca mine, are o mulțime de odăi și o blană neagră frumoasă. Dacă te măriți cu el, atunci halal de tine, atâta numai că nu prea vede bine." Dar Degețică numai de asta nu-i ardea. Vecinul era un șobolan și, deși s-a îndrăgostit de ea, n-a pomenit nimic de nuntă, că era chibzuit. Săpase un tunel care îi lega casa de cea a șoricicăi și a poftit-o pe Degețica să se plimbe prin hrubă oricând va avea poftă. I-a mai spus să nu se sperie, că în tunel este o pasăre moartă, o rândumică ce murise de curând, și el o îngropase chiar acolo unde săpase drumul sub pământ. Degețica a îngrijit rândumica, a învelit-o ca să-i fie cald câteva nopți la rând și, la un moment dat, ea a deschis ochii. Deși slăbită de puteri, i-a mulțumit fetiței, dar șoricica o zorea cu zestrea și a spus să facă nuntă cu șobolanul la toamnă. Vara s-a dus, iar într-o zi rândumica i-a zis: "Vină cu mine în țările calde." Degețica n-a mai stat pe gânduri, a urcat pe aripile păsării și s-au ridicat în înaltul cerului. Și-au zburat așa până au ajuns în țările calde, la un palat de marmură, unde și avea cuibul pasărea. Ea a pus-o pe Degețica pe o petală de floare, unde ședea un omuleț la fel de mare ca ea, având aripi la umeri. Era spiritușul florii și atât i-a plăcut de ea că a cerut-o în căsătorie. Degețica a primit ca dar de nuntă de la o muscă mare și albă o pereche de aripi,
Așa putea și ea să zboare de acum înainte, din floare